tuturor! Sper că m-au zis bine. Un pic am vânt azi. Vă vin la un nou episod. Astăzi mă aflu în delta Argeșului. Ca și formă, cum este geografic vorbind, cum s-a format, putem să spunem o delta. De fapt un wetland. E o zonă în care, din ce am înțeles și eu și ce am mai căutat informații, o zonă în care s-a extras nisip. Există câteva găuri destul de mari, care acum au devenit lacuri. Așa. Și de-a lungul timpului, de-a lungul anilor, Argeșul și-a cărat marfa de sedimente și le-a depus aici. Iar ca drept urmare, toată zona a devenit un paradis pentru ce înseamnă floră și faună sălbatică și un habitat propice pentru foarte mulți pești. Știucă, șalău foarte mare, bibani și chiar și crapi destul de mari, am înțeles. Eu nu i-am văzut, doar povești pescărești. Asta nu știu ce să zic. Dar astăzi vreau să caut acele zone. De asta am și venit în delta. Este prima ieșire și cu caiacul pe care îl vedeți. Este un caiac de la Vibe. Modelul este Yellowfin 120, adică 12 picioare, adică 3,60 m ca lungime. E un caiac pe care îl urmăresc de ceva timp. De timp m-am hotărât așa să-l iau, foarte random, și să fac și anul acesta câteva episoade din caiac și pescuit din caiac. Încă suntem în prohibiție. Este 29 azi sau 30 mai. Bine, mai e o săptămână și un pic. Chiar o săptămână de când apare videoclipul. Dar vreau să caut zonele propice pentru știucă, că asta este cumva pentru mine acum un interes. Vreau să-mi bat un record. De aici e o zonă bună. Acum arată. Am undeva la 2 kg, cred, o știucă pe care de 2 ani încerc un record pe care încerc să-l depășesc. Și din poveștile mai multor pescari, prieteni, am auzit că în delta Argeșului ar exista câteva exemplare relativ mari și de interes pentru pasionații de pescuit, bineînțeles, la spinning. Știucilor le place să stea în vegetație, în apă relativ mică. Cam asta este adâncimea aici, în locul ăsta. Văd că există și un soi de plantă cu tulpină foarte lungă, nu știu denumirea exactă. E o tulpină foarte lungă care pleacă din mâl și ajunge sus ca un buchețel de flori, de frunze. Destul de interesantă planta și stă exact la luciul apei. Mă interesează în special zonele care sunt cu un mal relativ adânc, nu cu mal lin, da? Deci ca un soi de prag. Mă interesează pragurile și cu vegetație, cu stuf, cu puțină algă, să zic. Să fie un loc cât se poate de ferit pentru știucă să stea și să atace prada. Pe sub crengi, cred că se pot vedea acolo. Zonele ferite cumva, pentru că știucilor le place siguranță, să fie sigure unde stau și ele nu
Nu sunt precum bibanul, să se plimbe, să-și caute hrana. Trebuie să mă plimb cât se poate de încet, deși apa este tulbure ca zonă acum, în momentul ăsta. Au fost câteva ploi, dar bazinul pe care sunt acum din delta Argeșului este un bazin, din ce am văzut pe Google Maps, care este legat în mod direct de râul Argeș. Deci tot ce înseamnă apă tulbure de pe Argeș vine direct în acest bazin. Aceea ar fi o zonă, cred eu, bună pentru șalău. Dacă vă interesează un review, nici nu știu, poate nu sunt în măsură să dau neapărat un review bun, rău, prost sau ceva legat de caiac, dar dacă vă interesează să-l vedeți așa mai în amănunt, nu știu, să-i vedeți construcția, cum a fost făcută, prinderile, ce echipări are, poate sunteți în căutarea unui caiac. Eu pot să pun link în descrierea acestui video cu caiacul exact acesta, de unde l-am cumpărat. Este un caiac de la magazinul Hibiscus Sport. Veți găsi acolo mai multe detalii dacă vă interesează. Lăsați-mi doar în comentarii dacă vreți un review la caiac. O fac cu cea mai mare plăcere. Uite aici, că văd aici o zonă interesantă. Aici ar fi Caras. Și automat mă gândesc, dacă e Caras, clar că trebuie să fie și, știu, că un răpitor sau ceva, orice, și un biban. Și da, știu că cam slabe șanse aici. Asta o să mă gândesc, mult prea turbure, mult prea turbure apa. Uitați, aici am găsit și cursul, cred, da, cursul apei. Plin de vegetație aici. Iarba aceasta, Vallisneria sau cum îi zicea. Da, câteva zone aici unde văd că s-au blocat de buturuși, de crengi, de gunoi aduse de râu. Da, e clar că aici este cursul apei, pentru că văd că mă și împinge foarte mult, deși nu mai sunt în bătaia vântului directă. Da, hai să dăm de aici ca să nu ne abatem prea mult. Ce bine arată zona asta. E și apa mică aici, simt, da. Pot să fac ca la o gondolă. Văd niște păsări acolo. Frumos. Încă o zonă aici interesantă de stuf. Foarte mult stuf care intră în apă. Ce departe e aici. Ce frumos. Sper că face păsări de acolo. În orice caz, suntem la o ieșire așa de relaxare în natură. Căutăm un pic de liniște în natură, că asta ne interesează cel mai mult. Mai rupem un pic de gălăcia orașului
Și aici din nou niște stuf care intră în apă și cu niște plante de-astea subacvatice. Aș zice hibrid mai degrabă, că trăiesc subacvatic, dar au nevoie aparent de lumina directă, de bătaia soarelui directă la aer. Interesante. Da, să tragem un pic acum dreapta, face și noi o cafea rapidă, că astăzi n-am băut, nici n-am mâncat mare lucru. Am fost nerăbdător să ies. De acolo e o zonă bună. Dacă aș fi știu că acolo aș sta. Dar noroc că nu sunt știu că cred că mă nefan acolo. Aici văd că este la fel. Și aici e o zonă bună de pescuit. Da, și cam aici se încheie prima aventură cu caiacul în delta Argeșului. N-am venit pentru pescuit azi, poate că aș fi vrut, dar siguranță o să mă întorc aici. Sunt câteva zone în care am văzut ceva frumos, ceva structuri, am văzut suficient stuf pentru adăpost, pentru câțiva pești. Prima impresie, foarte mult potențial de pescuit aici. Zic eu. Peisaj este nota 10. Mă simt ca în delta Dunării. Partea cea mai faină este că este atât de aproape de București, la câțiva kilometri. La mine, cel puțin, în 40 de minute am ajuns aici și cu oprire la un magazin să-mi iau apă. Merită. E chiar o zonă bună de pescuit, zic eu. Singurul loc mă interesează să-l văd acum. Mai departe de zona în care am fost până acum. Nu foarte departe, dar văd și păsări. N-aș vrea să le deranjez totuși. Dar văd stuf mult. Și văd așa ca niște lagune. Mi pare că se și... da. Și culoarea apei este altfel, un pic mai tulbure, mai deschisă. Tulbure și deschisă. Culoare. Deci, și văd niște crengi ieșite, da, și deja apar iară plântuțele astea. Foarte frumos, foarte sălbatic. S-a întețit vântul. Asta este și semnalul meu de gata, du-te acasă. Gata, ne tragem la mal. A fost frumos și cu nerăbdare aștept să treacă prohibiția. Hai, încă o săptămână mai e și să ne revedem aici pe canalul de YouTube
la un episod de pescuit, nu doar aventură și vânătoare de locuri de pescuit. O să le și pescuim pe acelea. Nu uitați să vă abonați dacă vă place ceea ce fac. Dacă vă place video, dați și un like la acest video, că mă ajută și pe mine. Și nu uitați și de clopoțelul de notificare, ca să fiți la curent cu tot ce postez și să vă apară notificarea când postez ceva. Eu vă salut și ne vedem data viitoare.